O nouă recunoaștere pentru un cadru didactic al Universității Politehnica Timișoara. Profesor universitar dr. Inginer Liviu Marșavina, membru corespondent al Academiei Române și protector al UPEDER, responsabil cu cercetarea științifică, inovarea și transferul tehnologic, a primit vineri, 22 martie 2024, în cadrul unei ceremonii solemne, titlul de doctor honoris causa al Universității Tehnice din Cluj-Napoca, cea mai înaltă distincție pe care o poate acorda o instituție de învățământ superior. Titlul a fost acordat la propunerea Departamentului de Inginerie Mecanică din cadrul Facultății de Autovehicule Rutiere, Mecatronică și Mecanică. Acesta a primit această aleasă distincție ca urmare a excelenței profesionale și academice dovedite, notorietății sale profesionale naționale și internaționale în calitatea sa de membru corespondent al Academiei Române. Profesorul Liviu Marșavina este un colaborator vechi al Universității Tehnice din Cluj-Napoca, fiind implicat în susținerea Departamentului de Inginerie Mecanică al domeniului de doctorat de inginerie mecanică prin participarea în numeroase comisii de promovare și abilitare. Profesorul Liviu Marșavina a creat legături de colaborare ale comunității academice de rezistență a materialelor din Cluj-Napoca cu comunitatea academică din Timișoara, dar și din restul centrelor universitare, membre ale Alianței Române Universitare de Știință și Tehnologie.